Centrul istoric este foarte important, un obiectiv special pentru municipiul Botoșani și am început să facem ordine și cu clădirile neautorizate. Demolăm o serie de magazii care nu au autorizații de construcție și din cauza cărora vecinii sunt într-un conflict cu accesul la spațiile din centrul istoric. Am emis dispoziții pentru dezafectare, i-am convocat pe colegii de la DSPSA și împreună cu poliția locală dezafectăm aceste magazii pentru a reanaliza cum împărțim acest teren, dacă vor să-l concesioneze sau nu. Continuăm și cu celelalte clădiri după ce vor fi făcute documente de către colegii mei. Toate construcțiile din centrul istoric pentru care nu există documente? Le analizăm pe toate și punctual intervenim cu demolarea lor.